Vrei să închep să stau la player, du-te. Hai să luăm un moment blade ăsta. Haide să luăm, haide. Haideți să ne facem de râs! Haideți să ne facem de râs! Logic cum arăta ieri. Primul om de pe planeta Pământ. Nu e așa mare diferență. Oh, Georgescu, next up, să moară mama! Oh, să aveți bif cu el că e groasă.